Novenă în cinstea Sfântului Iosif. Ziua a opta. Sfinte Iosife, chemat de Dumnezeu la o mare sfințenie, eu nu mă satur admirând comoara de haruri cu care este împodobit sufletul tău. Lucrurile exterioare nu te pot sustrage de la prezența lui Dumnezeu, iar dragostea dă o imensă valoare celor mai mici fapte ale tale. Binecuvântate sunt mâinile tale care au purtat de atâtea ori pe Fiul lui Dumnezeu și care au lucrat numai pentru El. Fericiți sunt ochii tăi care l-au privit neîncetat. Fericită este feciorelnica ta inimă care l-a iubit tot timpul și a trăit numai pentru El. Exemplu minunat de reculegere și de dragoste înflăcărată, tu ai primit un dar deosebit ca să atragi inimile noastre spre Dumnezeu prin meditație. Curăță, luminează și sfințește inima mea. Condu-o în adevăratul sanctuar al vieții interioare, pentru că eu nu mai sunt în stare să fiu atent în timpul unei scurte rugăciuni, ceasuri și zile întregi, trecând fără ca eu să mă gândesc la Dumnezeu. Sfinte Iosife, modelul vieții spirituale, sprijinitorul sufletelor care năzuiesc spre desăvârșire, mă încredințez cu totul în drumării tale pe calea sfințeniei. Privește la neputința și lipsurile care încopleșesc sufletul. Scoate-mă din această primejdioasă nepăsare în care trăiesc de atâta timp. Dobândește-mi reculegerea sufletească, duhul meditației, al rugăciunii și al evlaviei. Prin Hristos Domnul nostru. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vină împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.